Bine că sunt în episodul ăsta să vă să aveți Minecraft Java Edition gratis, este foarte ușor, trebuie să intrați pe magazin Play, să scrieți Poja, dați instalați și după aceea dați aici, dați creează un nou profil, dați create vanilla profil, băgați un nume, să-mi bag X0, n-am întrebat. Am băgat o versiune, eu să-mi bag lansat oficial 1.21. Băgați aici detalii plumb. Dați aici, dați la default, dați salvează, dați joacă, dați aici și aici să aveți aici, dar reveniți pe ce mi se face. Pe ce vi s-a făcut asta, da joacă. Lasă așa, da joacă. Și trebuie să așteptați să se facă toată asta, reveniți după ce se face. Ok, după ce vă trebuie să descărcat, trebuie să faceți așa, dați ok. Acum aveți posibilitatea de mouse, tab, chat, tab, 3D, bridge, nu știu ce. Trebuie să așteptați, dacă aveți să le dau mai... Să scrieți acolo ce versiune vreți, dacă vreți să scrieți altă versiune, faceți un cont cum am făcut acolo în alt cont, adică primeți versiunea. Ok, așteptați. Și îl aveți aici mouse. Aveți. Deci că nu știu dacă nu avem ăla de, ce vezi, Java Edition, dați aici. Mi-a pus o mapă. Dați play. Yes. Ok, da. Ok, cum vedeți, aveți background-ul când intrați o mapă sau faceți o mapă, faceți așa, loading trending și căutați muzica clasică. Este level 3. Și dacă vă place și mai voi videoclipuri sau tutoriale de genul, nu uitați să dați un like și un subscribe. Hai să stăm un mob să vedem cum dominăm. Aveți și noi mob. Vrei și face și clașe de repede putem. Partea proastă nu că nu și să dăm la servere, că nu știu să dăm la servere. Să văd. Și aici este gratis, nu știu dacă e gratis sau trebuie mai mult. De la... Okay, settings, animal bread, the eater, option, go to menu.
Și ok, dacă v-a plăcut acest tutorial, nu uitați să dați un like și un subscribe dacă mai vreți genul de tutoriale și ne auzim data viitoare. Pa, pa!